Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus cu întârziere pentru că am avut parte de peripeții. Am înregistrat etalări și din neglijența mea le-am pierdut definitiv. N-am putut să le recuperez sub nicio formă, așa că a trebuit să iau de la început. Asta e ce să facem, greșeală umană, se mai întâmplă. Mai am de anunțat ceva. Începând cu luna viitoare voi face din nou schimbări pe canal în legătură cu etalările. Nu știu cum le voi face, nu știu cum, încă nu m-am hotărât cu ce tip de etalări voi rămâne pe piață și cu care nu, însă voi anunța la momentul respectiv. Nu reușesc să registrez bineînțeles că nu e vorba doar despre faptul că nu am timp să fac etalări, pentru că în afară de etalări pentru YouTube mai fac și alte lucruri, dragii mei, acasă în privat, cu persoane care mă caută, pregătesc material de astrologie pe care nu am timp să-l prezint din cauza lipsei de timp din nou, așadar va trebui să fac ceva. Și nu rămâne altceva decât să văd cum fac cu etalările ca să nu fac mai mult de 2 etalări pe lună cumva pentru fiecare zodie în parte. Probabil bonusul va rămâne intact așa cum este el. Etalarea lunară va trebui să fie diferită probabil. Voi vedea, în fine, nu vă mai țin aici. Am ținut să vă anunț pentru că, poate pe unii dintre voi vă dezamăgesc și veți dori să plecați de pe canal, asta e, nu am ce să fac. Hai să începem. Primele 3 mesaje pentru Fecioară. Bun. Primul mesaj. Acest lucru nu e pentru tine. După ce alergi tu și acel ceva fuge de tine. Creativitate și recunoștință. La capătul cărților avem verbul creator. Ok. Unii dintre voi aveți, probabil sunteți foarte inspirați și sunteți pregătiți să faceți lucruri noi sau sunteți deja băgați în ceva nou. Nu știu ce vreți să creați, însă ceva din acea creație nu e benefică, aș spune, pentru tine sau e ca și cum nu reușești să o materializezi, acea creativitate. Nu știu, un proiect poate să fie, nu contează ce. Și aici ți se spune că nu mai insista să încerci să creezi ceva ce poate tu îți dorești, însă cu cât vezi că nu ajungi să concretezi, cu cât vezi că se îndepărtează de tine, să zicem așa, atingerea acelui scop, cu atât mai mult trebuie să-ți dai seama că nu e. Trebuie să înțelegi, doamne, dacă n-ajung înseamnă că nu e pentru mine. E clar, deci trebuie să renunț la acel obiectiv sau creație, nu știu. Și aici ca și cum mulțumește-i Universului, Cerului, lui Dumnezeu, cui vrei tu, că nu te lasă să materializezi acel ceva pentru că nu o să fie benefic pentru tine. Nu pot să spun altceva. Indiferent că aici vorbim despre crearea unei relații cu o persoană anume, mă refer, da? Persoana aia nu e pentru tine, indiferent că de mult încerci tu să îți explici că da, e pentru tine, nu e pentru tine. Așa, un exemplu de bază ca să înțelegeți la ce se referă, pentru că pentru fiecare dintre voi obiectivul este diferit, bineînțeles, da? Așadar, e ca și cum mulțumește-i Cerului că nu te lasă să ajungi la acel obiectiv creativ pe care tu îl ai și mergi mai departe. Verbul creator încearcă să schimbi esența obiectivului sau să schimbi motivul pentru care cauți acel obiectiv. Da? Ca și cum creează poate același lucru însă diferit. Nu știu, asta simt să vă transmit.
Poate are sens pentru unii dintre voi, poate pentru alții dintre voi nu are sens. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte interesant. Da, și Fecioara, bineînțeles, are fixurile ei, la fel ca oricare altă zodie. Când vor ceva, nu se lasă până nu obțin, însă e ceva ce trebuie să-ți dea îți dă semnale că nu ajunge la tine și când nu ajunge la tine e clar că nu e pentru tine. Avem 3 de bâte. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. 3 de bâte este cartea vizionarului, este cartea celui care se gândește la viitor. Este cartea mutării, poate pentru unii dintre voi vreți să vă mutați și poate aici vi se spune nu. Mutare, schimbare de casă sau plecare undeva la distanță. Na. 3 de bâte ne arată the big picture, da? Trebuie să vedem întregul tablou al acelei destinații unde vrem să ajungem sau să vedem întregul tablou al poveștii, a unei povești în concret sau a unei arii din viața noastră. De aia se spune că este cartea vizionarului, este cel care vede în viitor într-un fel sau altul sau își vizualizează, dacă vrei, viitorul și zice într-un fel sau altul voi ajunge acolo. Ok. Mesajul este arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Poate nu ești în lumină. Poate stai prea mult, nu știu, în spatele scenei. Poate ar trebui să te pui așa în fața camerei ca mine, de exemplu. Dau un exemplu tâmpit. Aici avem o persoană care are, ca și cum are o dorință, are o hârtie care o strânge la piept. Ca și cum a ieșit în curte, da, a ieșit din casă în curte și se uită înspre cer, ca și cum face o rugăciune, da, ca să îi se îndeplinească o dorință. Acum nu știu dacă dorința asta, acestei energii, acestei persoane are legătură cu acest obiectiv al tău de a crea ceva care ți se spune nu-i pentru tine. Poate că dacă tu vrei neapărat, că ți se spune nu-i pentru tine, dar tu vrei neapărat aici, pentru că aici întinzi mâna și zici eu vreau aia, da? Până nu am aia, nu mă las, da? Până nu fac aia, nu mă las. Aici vorba despre ok. Dacă tu stai în spatele cortinei sau în spatele scenei și totuși îți dorești acel ceva neapărat, ieși în lumină, arată-te, pune-te pe scenă, privește, vizualizează-te și crede că aici avem și acest mesaj de recunoștință, da? Crede că indiferent de rezultat, că vei obține sau nu vei obține, ca și cum, dacă tu crezi în viziunea ta, poate vei obține în timp. Poate nu acum, poate nu e pentru tine acum, în această lună, sau în această perioadă, da? Putem să spunem și asta. 9 de cupe. Trăiește într-o stare constantă de recunoștință. Deci aici avem a doua oară mesajul recunoștinței. Fecioara trebuie să trăiască în această stare de mulțumire sufletească. 9 de monede în tarotul normal reprezintă o dorință împlinită sau satisfacția emoțională. Aici avem o persoană care este într-o furgonetă, să zicem așa, cu cățelul a plecat, nu știu, a plecat să se plimbe cu mașina. În spate avem apa, ca și cum a plecat la plajă și se duce nu neapărat de camping sau în camping, ci pur și simplu a oprit să se bucure câteva momente în a bea cafeaua în compania cățelului ei și a se bucura de peisaj, de ce nu,
satisfacție, ca și cum, wow, am ajuns aici, îmi place peisajul, mă opresc să mă conectez într-un fel sau altul cu natura. Dacă tu reușești să ajungi în această stare, pentru că dacă tu ai o viziune, ai o dorință, neapărat îți dorești să ajungi undeva și reușești să te conectezi cu această stare de recunoștință și de nu optimismul ăla tâmpit, nu. Credința într-un fel sau altul, da, în viziunea ta, credința în că vei ajunge cumva să-ți îndeplinești acea dorință pe care o ai, însă acum parcă fuge de tine dorința asta, probabil că vei putea materializa, însă va dura probabil 3 puncte, 3 bâte aici avem, 3 luni, 3 săptămâni, să sperăm că nu 3 ani, însă deocamdată acel ceva nu e pentru tine, atât nu pot să spun, sau nu e pentru tine acum, da? Nu e definitiv cumva. Însă trebuie să rămâi în această stare de liniște interioară, de pace, de a te bucura de proces, de călătorie. Aici avem călătoria cu 3 de bâte, că am zis că înseamnă și călătorie sau mutare, și aici avem procesul călătoriei, având această imagine a mașinii, a furgonetei în această carte. Mai departe, Cavaler de spade. Cavalerul de spade vine cu următorul mesaj. Fii ambițios, urmărește-ți fiecare vis. Dragii mei, deci aici e ca și cum nu e că nu va ajunge la tine sau nu vei materializa acel ceva, acel obiectiv care deocamdată fuge de tine. Nu e acum, va întârzia. Aici trebuie neapărat să rămâi pe poziție, să rămâi cu viziunea asta să rămâi pe viziune, da, vizionarul, 3 de bâte, să rămâi constant în această stare de liniște și pace și să, în același timp, liniște și pace și amestecătură cu ambiția, da, în care să nu te lași, nu te lăsa, însă ține cont că va întârzia acel ceva să ajungă la tine sau să materializezi acel obiectiv. De-aia spun că aici eu am simțit că nu e vorba să creezi altceva, ci să creezi altcumva. Pentru că verbul creator ce înseamnă? Schimb cuvintele din obiectivul pe care vreau să-l ating. În loc să zic vreau să ajung la, nu știu, hai să vorbim despre locuri, de exemplu. Vreau să ajung la munte. În loc să zic vreau să ajung la munte, pot să zic vreau să ajung să miros aerul plin de parfumul pinilor, nu știu, habar n-am. Pune-te și tu poet, că de-aia ești pe axa peștilor, da? Ești pe axa cu peștii și poți să devii poet dacă vrei. Aici e vorba despre ok, hai. Osul la treabă pentru voi, să fiți un pic poeți. La capătul cărților avem 10 de cupe. Ok, aici această carte zice ok, dar uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. De ce se spune ok, dar? Pentru că avem 9 de cupe aici, unde avem dorințele noastre, da? Unde trebuie să învățăm să trăim într-o stare de recunoștință și nu este foarte ușor să trăim în această stare de optimism, recunoștință și, nu știu, zen, așa cumva. Nu e ușor. Și aici, această frază cu ok, virgulă, dar, e ca și cum se spune, știm că nu este ușor să rămâi în această stare de pace și credință și recunoștință, însă uneori chiar există sau sunt curcubeie și zâmbete, ca și cum trebuie să te nu să te focalizezi, să te convingi într-un fel sau altul singur că în această viață
chiar dacă ne e ușor să trăim într-o stare constantă de recunoștință, putem în același timp să ne bucurăm, să zâmbim, să avem momente, cât mai multe momente de nu știu, înconjurați așa de o atmosferă caldă, de plăcere și să învățăm să trăim satisfăcuți cu ceea ce avem până ajungem la acele obiective pe care deocamdată întârzie să apară în viața noastră. Da. Da? Hai să vedem. Îngerii iubirii. Las-o așa, ți se spune, din punct de vedere amoros. Eliberează-te și fă un efort foarte interesant. O nouă iubire pentru unii dintre voi. Pentru cei care aveți o relație, există o situație, poate, de ce nu, tensionată între unii dintre voi, care vi se spune, lăsați-o, Doamne iartă-mă, un pic, hai să zicem așa, nu vă mai agățați mereu și mereu de acel motiv pentru care există tensiune în relația voastră. Această cardă vine cu următorul mesaj. Lasă această situație să ajungă până la final. Ca și cum nici nu ascunde sub preș, dar nici nu te mai agăța mereu de aceleași motive. Da? Finalizați într-un fel sau altul. Pentru că aici avem eliberează-te sau eliberați, pentru că vorbim despre cei care aveți o relație, da? Eliberați, scăpați de acele lucruri de care vă agățați constant în relația voastră. Și aici mesajul este următorul. Este momentul să preiei controlul asupra vieții tale. Ca și cum să preluați controlul, pentru că sunteți doi într-o relație, preluați controlul la ceea ce faceți, a ceea ce vă agățați, motivele pentru care există tensiuni între voi, da? Controlați-vă un pic, când vine să zic, fiecare dintre voi, controlați-vă pe voi înșivă, pentru că poate motivele sunt diferite. Tu te agăți de un motiv pentru care produci o tensiune sau provoci o tensiune în relație, iar partenerul de viață la fel, are motivele lui și se agață de ele. Și aici vorba despre, ok, preluați-vă controlul asupra motivelor voastre, da, personale, și vedeți ce faceți. Faceți un efort să terminați odată cu prostiile, îmi vine să zic. Marea iubire merită, mare iubiri, mereu îmi iese greșit traducerea acestui card. Mare iubiri merită să îi se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Poate sunt doar momente de tensiune, însă dacă voi, fiecare dintre voi, vă agățați de motivele personale pentru care o țineți așa într-o tensiune constantă, e ca și cum nu se ajunge niciodată la final, pentru că ți se spune, lăsați această situație să ajungă până la final, e ca și cum, ok, eu am motivele mele pentru care o țin pe a mea, tu ai motivele tale pentru care o ții pe a ta. În momentul în care preluăm controlul fiecare asupra motivelor noastre și zicem, ok, eu înțeleg, am motivele mele, tu ai motivele tale, însă ce facem? Nu terminăm niciodată? Stăm așa fiecare cu motivele lui. Și aici vorba de, ok, hai să facem un efort, pentru că iubirea noastră sau relația noastră merită cumva să o respectăm mai mult, știi? Hai să respectăm un pic mai mult relația asta, pentru că ne iubim și
hai să terminăm cu prostiile. De-aia spun că e o chestie de genul ăsta pentru cei care au o relație, pentru unii dintre voi, bineînțeles, nu pentru toată lumea. La capătul cărților avem o nouă iubire. Asta nu înseamnă că e vorba despre o nouă persoană care intră în viața unuia dintre voi. Nu. Aici e despre ok, mai acum mi-a venit un flash cu o altă variantă pentru alții dintre voi care aveți o relație cu acest mesaj de o nouă iubire. Putem să o vorbim pentru varianta pe care am expus-o până acum. Poate să fie vorba despre faptul că iubirea voastră poate să o ia cumva de la început, da? Dacă vă eliberați de acele motive de care vă agățați fiecare dintre voi. O altă variantă pentru cei care aveți o relație ar putea să fie faptul că unii dintre voi vă agățați poate de partenerul de viață sau poate partenerul de viață se agață de voi și aici este despre, ok, această situație trebuie să ajungă la final. Ori tu trebuie să privești întregul tablou sau, mă rog, cel care se agață de celălalt sau de relație, da? Trebuie să privească tabloul complet aici cu 300 de bâte și să vadă, într-un fel sau altul, că trebuie să finalizeze această agățare sau alergare după celălalt sau după relație. Poate că ar trebui să se elibereze într-un fel sau altul de năravul ăsta de a se agăța de relație sau de persoana de lângă ea. Poate că persoana care nu se lasă prinsă, da, aici ori poate că există o altă persoană din exterior de care s-a îndrăgostit și degeaba tu încerci să păstrezi în viața ta această persoană, adică să-ți păstrezi partenerul lângă tine dacă el sau ea e îndrăgostită de altcineva. Aici există în această variantă există într-un fel sau altul sfatul să faceți un efort să vă eliberați de persoana asta dacă ea fuge de voi. E ca și cum sunteți într-o relație sau sunteți chiar căsătoriți cu acte, să zicem, și tu ești cel care zici nu am femeie de lăsat sau bărbat de lăsat. Da? Sunt persoane care nu vor sub nicio formă să se despartă, indiferent că știu că celălalt este implicat într-o altă relație extraconjugală. Și aici sfatul e: fă un efort și lasă-l, eliberează-te, lasă-l, las-o. Nu știu de ce mi iese mereu la masculin, sunt prea masculină câteodată. Da, gândirea mea e masculină, într-adevăr, îmi pare rău să... Da. Însă cam asta este, despre asta este vorba, în a doua variantă. Pentru cei singuri, nu aș spune că voi încă vă agățați de cineva. Nu vine să spun că vă agățați de cineva. Poate că vă agățați de, nu știu, de o viziune, pentru că treiul de bâte aici ne arată un vizionar, o viziune a unui soi de persoană ideală pentru voi. Și aici e ca și cum de ce nu încerci să-ți creezi o altă imagine a unei persoane ideale? Pentru că toate persoanele care au trecut prin viața ta, de exemplu, din punct de vedere amoros, dacă nu coincideau cu imaginea viziunii tale ideale de iubire, au fost, bineînțeles, un eșec. Toate relațiile au fost un eșec. Și aici e ca și cum se spune, ai șansa să creezi o altă imagine ideală pentru tine din punct de vedere al unui partener de viață, însă trebuie să fie diferită. Încearcă să fii creativ și încearcă să vezi
ce te-ar face să te simți mulțumit și împlinit cu o anume imagine a unei persoane. Să nu fie în totalitate așa cumva de negăsit pe planeta asta cumva, da? Încearcă să-ți transformi, îmi vine să spun, un pic imaginea idealului tău de persoană cu care să ai o relație. Schimbă-ți viziunea, îmi vine să zic. Și fii ambițios. Fă și tu niște eforturi, pentru că aici nu e vorba despre stau așa și vizualizez o nouă iubire, da? Mesajul ăsta cu o nouă iubire pentru unii dintre voi poate că deja există cineva care ori nu știu dacă neapărat e îndrăgostită persoana asta de voi, însă vă place cel puțin. Îi plăceți voi sau îi placeți, nici nu știu cum se zice corect în românește, îmi contează, mă corectați voi, că sunt anumite fecioare care zgândără aici, ai, n-ai spus corect, nu știu ce, nu știu cum. În fine, trec peste. Poate există cineva care te place și tu ai imaginea aia ideală, care nu pupă, domne, cu nimeni de pe planeta asta. Încearcă să fii cumva, nu știu, deliberează-te, scoate-ți din capul tău chestia asta și fă altceva. Fă și tu un efort să creezi altfel persoana aia din capul tău, pentru că indiferent că există cineva care te place în momentul de față, dacă nu pupă cu ce ai tu în viziunea ta, aici nu putem să spunem că veți începe o relație. Bun, hai să vedem alte mesaje. Vrăjitoarea, poftim, magie și blesteme. Acum, dragii mei, eu n-aș spune că vorbim despre persoane care sunt blestemate sau au făcute, nu știu, prostii sau alte farmece și tâmpenii. Nu, cred că este impresia ta. Pentru că aici avem o persoană, da? Știu că se vede, sunt foarte închise la culoare aceste carduri. Avem această persoană care e îmbrăcată într-un, bine îmbrăcată, e acoperită cu o mantie, cu o glugă neagră și stă cu fundul pe un, ca și cum ar fi un butuc de, nu știu, de copac, da? Când e atât de neagră imaginea și aici avem luna în spatele ei, luna plină în spatele ei, care poate reprezenta trecutul, poate reprezenta fricile noastre și dintr-o dată aici se vede cum din acest butuc ies aceste ramuri ale copacului ca și cum ar fi niște gheare care dă să o prindă pe această persoană. E ca și cum din tine fricile tale te duc cu gândul sau, mă rog, fricile, impresia ta că n-ai parte, domne, de o viață așa, nu știu, n-ai parte să-ți îndeplinești obiectivele, n-ai parte de iubire, n-ai parte de fiecare cu ce crede că n-are parte, da? E ca și cum le lași pe mâna necuratului, ca și cum nu, nimic din asta nu este vina mea, că nu e vorba să te învinovățești, e vorba de a conștientiza că noi participăm la manifestarea lucrurilor în viața noastră, da? Avem vizionarul și cel care poate să manifeste, însă manifestă în momentul în care vede întregul tablou. Când tu nu vezi întregul tablou și rămâi agățat aici de m-au blestemat, m-au fermecat sau, mă rog, mi-au făcut farmece, aici intrăm într-o lume obscură din care poate ne este foarte greu să ieșim. Atenție, pentru cei care vă regăsiți în această imagine, sunteți voi cei care vă lăsați într-un fel sau altul măcinați de gânduri
că nimic din ceea ce se întâmplă în viața voastră nu este din propriile voastre alegeri și așa mai departe, da? Sau participarea voastră în viața voastră, că până la urmă fiecare dintre noi participăm în viața noastră, nu? Avem porumbelul, pace și seninătate. Unde e pacea? Caută pacea, nu iadul cumva aici. Ieși din acest iad fictiv de care te agăți într-un fel sau altul și mergi către, mergi către lumină, mergi către pace. Seninătate mentală ai nevoie ca să înțelegi de ce nu reușești să-ți îndeplinești, nu știu, dorințele pe care le ai. Și avem bătrâna, avem aici pe parte de femeie, pe parte feminină din neamul tău, de ce nu? Avem ca și cum ar fi bunica, da? Bătrânul, cine este? Bătrâna, cine este? Bunica sau străbunica. Și avem mesajul cu tristețe și femeie. O femeie tristă. Poate că unii dintre voi, nu neapărat că sunteți doar femei, că nu ne referim doar la femeile care văd această etalare, ci vedem tristețea unei femei care poate în momentul de față e bătrână sau poate chiar nu mai există în viața voastră și pe care probabil voi ați moștenit-o într-un fel sau altul. Nu neapărat că i-ați moștenit karma, atenție, pentru că de multe ori ne ducem pe cealaltă parte și vai, am aceeași viață ca bunica sau străbunica sau mama sau nu știu, mătușa. Dar aș spune un singur lucru, dacă tu crezi cu adevărat, pentru că aici avem această, hai să zicem, subiectivitate pe blesteme și pe altele, da? Și dacă încerci să investighezi, poate vei găsi informații care să te ducă la lumină, cum că chiar dacă tu ai moștenit de la, nu știu, pe parte feminină o anume situație urâtă în viața ta, din punct de vedere amoros poate fi pentru unii dintre voi, însă nu neapărat doar din punct de vedere amoros. Aici vorbim despre încearcă să cauți informații care te vor ilumina și te vor elibera de părerea că, vezi, Doamne, am moștenit-o pe bunica, de exemplu, că a avut aceeași situație. Pentru că bunica, de exemplu, poate că avea aceeași gândire ca tine. Cumva credea că e blestemată, că de-aia n-a reușit, nu știu, să trăiască fericită, de exemplu. Sau nu reușea niciodată să-și împlinească niciun fel de dorință. A avut o viață plină de amărăciune și așa mai departe. Încearcă să investighezi pe parte feminină, indiferent că vorbim de o bunică, străbunică, mamă, soră mai mare sau cu o mare diferență de vârstă, ca să ne înțelegem, sau mătușă ce-o fi, încearcă să vezi dacă nu cumva e doar o impresie implementată în capul tău. Ți s-a povestit, Doamne, uite străbunica, săraca, uite așa, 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 și ți-a rămas în cap. Sau străbunica a spus că a fost blestemată și s-au făcut farmece și n-a reușit i-au murit toți copiii. Habar n-am, nu știu, că sunt multe lucruri care se pot spune când vorbim despre magie și alte, nu aș spune neapărat invenții, dar sunt foarte multe mituri când vorbim despre trecut, pentru că nu știu cine ți-a povestit de străbunica, dar poate că nimeni n-a cunoscut-o pe săraca străbunica în totalitate. Nu știm dacă străbunica cu adevărat a fost blestemată sau i s-a făcut farmece sau era vrăjitoare, doar ea știe dacă a fost. Noi nu avem de unde să știm cu adevărat. Indiferent că ți s-a spus, pentru că înainte, știți, când se vorbeau despre, și eu am povești de la bunica mea care povestea despre ele și despre alte chestii care
E ca și cum cu cât crezi mai mult povestea străbunicii, cu atât mai greu ți este să-ți materializezi în viața ta ceea ce tu îți dorești. Ca să ne înțelegem, aici e ca un click, pentru că avem porumbelul păcii care zice: eliberează-te de acele povești nemuritoare care ți s-au spus, poate de mic copil, și tu în capul tău s-a implementat o anume, nu știu, chestie ciudată legată de magie și blesteme și alte vrăji. Da? La capătul cărților avem iubita sau, hai să spunem așa, logodnica, pardon, da? Logodnica. Deci dacă tu aici, mai ales dacă ești bărbat, și te identifici cu povestea străbunicii, sau a bunicii, sau nu contează a cui, și ești singur, aici avem o nouă iubire și aici avem logodnica. Deci tu, dacă reușești să te dezlegi de acea poveste din trecutul unei femei din viața ta, aici avem pentru tine o nouă iubire și o logodnică. Tu alegi dacă vrei să mai rămâi în această poveste de vrăji sau vrăjitori și să te deschizi. Dacă ești femeie, dezleagă-te de acea legătură mentală, da, mentală, că aceste gheare sunt în jurul capului acestei persoane, legătură mentală obscură cu povestea acelei bunici străbunici, pentru că te vedem în roche de mireasă. Așadar, faceți ceva, dragii mei. Eliberați-vă. Aici e vorba de a vă elibera. Faceți eforturi. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Toți suntem praf de stele, prafi, auzi. Ai râd ca tâmpita singur aici. Toți suntem praf de stele, dragii mei, toți venim din același loc, din același univers. E ca și cum trebuie să acceptăm că suntem divini, indiferent cât de mult cădem câteodată în negativitate, trebuie să ne schimbăm cumva percepția despre ce suntem, pentru că noi ne percepem pe noi ca oameni, uite așa, ne-am născut și noi în corpul ăsta, cu fața asta, cu mintea asta, în familia asta și o luăm așa ca atare. Însă nu ne gândim că noi venim de undeva, Domne, venim de undeva, dintr-un univers. Creierul nostru face, hai să spunem, cum se zice, conexiuni neuronale care arată, rețelele neuronale din creier arată ca rețelele neuronale ale universului, da? Cum arată universul între toate stelele și toate constelațiile, cum sunt legate între ele, același lucru se întâmplă și în creierul nostru. Doar că noi nu conștientizăm chestia asta. Noi nu ne dăm seama că avem și un spirit și că puterea noastră mentală poate să schimbe în totalitate, da? Când ne schimbăm viziunea despre cine sunt eu, că am venit aici în familia asta de rahat și vai de mine, suntem blestemați toți în familia noastră. Doamne, când schimbi chipul, vei vedea că tu trebuie să înțelegi în primul rând aici că ești un potențial imens, da? De creativitate. În momentul în care schimbi chipul, ești praf de stele, ești un spirit. Ești un spirit. Nu ești nimic bătut în cuie, vine să spun. Fiecare dintre noi putem să facem schimbări enorme în viața noastră când ne schimbăm chipul. Eliberează-te de vinovăție. Nu știu care e treaba aici cu vinovăția, voi știți. Ți-ai câștigat toate meritele sau, mă rog, ceva de genul, aș putea să spun. Aici, în această fotografie, arată o persoană care, din nou, imaginea de plajă aici. Poate că n-ar strica să te duci, uite, vine vara acum, mâine, poimine,
Petrece mai mult timp în prezența apei. Poate ai nevoie să... Poate apa te poate face să reușești să te conectezi cu adevărat cu esența ta spirituală sau spiritul tău, să te poți elibera odată pentru totdeauna de acele vinovății în cazul în care există sentimente de vinovăție, să te poți conecta cu acea stare constantă de recunoștință pentru această viață care ți-a fost dată și să conștientizezi într-un fel sau altul sau să fii recunoscător, de ce nu, că, Doamne, asta am meritat sau asta a trebuit, nu asta am meritat, asta a trebuit să trăiesc, pentru că aici se spune ți-ai câștigat toate drepturile într-un fel sau altul. Ți-ai câștigat drepturile la viață, toți avem prin legea universală dreptul să trăim fericiți doar prin faptul că ne-am născut. Ține doar de noi în ce credem, cum credem, ce viziune de viață avem, cât de mult ne dorim să ajungem într-un fel sau altul să trăim împliniți. Ține doar de noi. Tu ți-ai câștigat drepturile să trăiești fericit în această viață, doar că tu ai nevoie să eliberezi anumite lucruri din capul tău care nu te lasă să avansezi, îmi vine să spun. Pentru că de-aia întârzie lucrurile se întâmplă în viața ta. La capătul cărților avem nostalgia. A ieșit foarte mult în această etalare de bonus, a ieșit la multe zodii această carte. Toți trăim nostalgici aici, pare. Centrează-te în acum și aici. Aici avem două persoane care stau la masă și vorbesc la un pahar de suc sau o cafea ce au ele aici și depănează amintiri ce? Negre, urâte, dureroase. Poate vorbești foarte mult despre trecutul ăsta de, nu știu, vai farmece, vai magie, vai blesteme, vai bunica, străbunica și așa mai departe. Rupe-te de chestia aia. Pune picioarele pe pământ, că ești fecioară, împământează-te, intră în contact și cu esența asta a spiritului tău și ia viața altfel, nu mai lua doar 3D. Am venit pe planeta asta, sunt în familia asta, nu pot să fac nimic că să te blestemați. Nu, ești de acolo, ești de acolo. Foarte interesant la voi, nu mai am altceva, dragii mei. Da. Mesajele sunt care sunt. Ne vedem data viitoare. Dacă vreți să mai stați aici pe lângă mine. Vă pup. Ceau!